Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Dacă am menționat 2 Timotei, capitolul 1, versetul 6, aș vrea să-l mai citesc azi dimineața, să împărtășesc un gând cu tine care îl ignorăm, un aspect care îl ignorăm, dar acesta este un aspect la care, sub diverse forme, în diverse împrejurări, din nou atrag atenția ta asupra acestui aspect. Uneori suntem exact ca cei din Scriptură, că până la urmă nu avem greșeli sau păcate originale. În sensul că nu facem noi ceva nou care alți nu au făcut. Și greșeala de a lepăda piatra care este piatra principală a unghiului, de cei care chiar construiesc, da? Aș fi înțeles dacă Biblia spunea piatra lepădat de fermier, piatra lepădat de brutar. Aș fi zis, ok, ei nu se pricep la construcții și înțeleg că se uită la pietre și văd o piatră cu o formă diferită de celălalt și aruncă, da? Dar nu zice piatra lepădat de fermier, nu zice piatra lepădat de brutar sau de macelar sau de bucătar. Zice piatra lepădat de zidar. Asta înseamnă cei care chiar zidesc, cei de la care te-ai fi așteptat să înțeleagă importanța acestei pietre. Tocmai ei au aruncat. Uneori, cei la care te-ai fi așteptat să înțeleagă importanța anumitor lucruri. Mă refer aici la cei care zic că sunt creștini. Te-ai fi așteptat să înțeleagă. Dar nu înțeleg. Și noi facem această greșeală în diverse privințe. Unde aruncăm, unde disprețuim, unde zicem nu este important, la ceva care tocmai este esențial. Din acest motiv, 2 Timotei 1,6, îți aduc aminte să reînflacărezi darul lui Dumnezeu care este în tine prin punerea mâinilor mele. Să reînflacărezi darul lui Dumnezeu care este în tine. Ce înseamnă această reînflacărare? Până la urmă. Ce înseamnă această reînflacărare? Deci vedem că un dar poate să fie în cineva și să fie stins. Și atunci nu e nevoie că persoana să primească din nou, nu. E nevoie doar că persoana să înflacareze. Dacă chiar persoana, Duhul Sfânt, Pavel poate să spună să nu stingeți Duhul. Și de fapt când zice să nu stingeți Duhul, se referă tocmai să nu blocați manifestările ale Duhului. Da? Să nu stingeți. Să nu stingeți. Și întrebarea mea în această dimineață, care nu este neapărat confortabilă, oare nu am îmbrățișat, vorbesc despre mine, tu te întrebi în dreptul tău, oare nu am îmbrățișat idei, gândiri, obicei, tradiții, care de fapt nu fac decât altceva să stângă. Uite, dacă mă duc în
Thessaloniciens, da, în franceză mi-e mult mai ușor să pronunț, da? Zice așa: bucurați-vă, 5:16, bucurați-vă totdeauna, rugați-vă mereu, mulțumiți în orice împrejurare, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus pentru voi. Un verset 18 foarte mult pronunțat, dar e bine să vedem și contextul unde a fost pronunțat. Nu stingeți Duhul, nu disprețuiți profețiile. Ce sunt profețiile? O manifestare a Duhului. Că oamenii nu profetez de la ei, dar inspirat de Duhul vorbesc din partea lui Dumnezeu. Da? Vorbesc de profețiile adevărate din partea lui Dumnezeu. Ok? Însă, zice, nu disprețuiți profețiile, însă cercetați toate lucrurile și păstrați ce este bun. Wow! Unii, în loc să nu disprețuiască, dar să cerceteze, apoi să păstreze ce este bun. Ce spune Pavel aici? Ce spune Pavel aici afară să ne spună? Ne spune, când veți cerceta, o să vedeți că o să fie lucruri care nu trebuie să le păstrați. Pentru că când un dar se manifestă, contează și experiența și maturitatea celui care are darul. Contează. Și unii, de exemplu, când cineva e la început și doar învață, și el încă darul e confuz pentru el. Nu că darul nu este real. Dar uneori nici el nu a învățat. Și dacă un om cum este Samuel poate greși în opinia lui, deși zice negreșit, unsul Domnului este înaintea mea, înțelegem că și cineva care poartă un dar de la Dumnezeu poate să greșească. Poate să înțeleagă greșit ce Dumnezeu a zis. Dumnezeu a zis, du-te, vei unge noul împărat. Când intri în casa lui să-i vede pe Eliab, zice, negreșit el este. Dacă Dumnezeu nu ar fi intervenit, ar fi uns Eliab și ar fi crezut, am făcut voia Domnului. Oare are dar? Da. Oare aude Dumnezeu? Da. Dar se suprapune opiniile lui omenesc. Orice om care are un dar, opiniile lui, tradițiile lui se suprapun. Și pot limita sau uneori face să se aude altceva decât, da? Deci, de aceea Pavel zice, nu, cercetați, păstrați ce este bun. Asta înseamnă dacă cercetăm domeniilor prorocilor, vedenilor, viselor, Pavel deja ne spune, nu o să aveți de îmbrăcișat totul. Când o să cercetați, o să vedeți că unele lucruri le păstrați, unele nu o să le păstrați, că nu o să fie pentru voi. Dar a cerceta cere efort. Și atunci care este scurtătură? Să disprețuim totul. Da? Iar când facem asta, stingem Duhul. S-ar putea să zici, da, am mai auzit asta. Nu e vorba dacă am mai auzit. E vorba chiar să ne cercetăm dacă nu cumva trăim într-o atmosferă unde Duhul este stins. Și din ignoranța noastră ne așteptăm la activități, la rezultate, la manifestări care se întâmplă doar când Duhul este aprins. La fel cum Pavel știa, Timotei, eu știu că îl ai, dar s-a stins, înflacărează-l din nou. Înflacărează-l din nou. Mai mulți dintre voi care mă ascultați sunt sigur
ați avut momente unde ați purtat ceva. O anumită poate ușurință de a citi Scriptura. O anumită ușurință de a fi consecvenți în rugăciune. Frate, când se întâmplă asta, să nu crezi că ești tu. Pentru că apoi vine perioada în ce să faci asta și nu reușești. Știi de ce ni se întâmplă astfel de momente? Dumnezeu vrea să ne arate, când tu faceai asta, nu tu făceai. Am depus ceva în tine care să te ajute să faci. Uneori, ce e de făcut? Nu e să cer să mai primești. Am zis bine uneori. Ce e de făcut? E să înflacarezi ce ai deja. Și apropo, dacă ce ai deja este stins și apoi tu te rogi pentru alte lucruri, tu crezi că Dumnezeu să-ți dă? Zice, cine e credincios în cele mici, va primi cele mari. Dacă deja ce ai tu, pentru că ai îmbrățișat moduri de a gândi, moduri de a face, tradiții, care disprețuiesc și sting ce Dumnezeu pune într-un om. Și deja asta nu faci nimic cu ele. Tu crezi că tu cerând altceva Dumnezeu să-ți dă? Te lasă să te gândești. Dumnezeu să te binecuvinteze.